fac o declarație pentru Lucia în momentul ăsta. Hai să vedem. Vreau să spun că sunt cel mai îndrăgostit om de pe fața pământului, sunt cel mai fericit alături de ea, sunt cel mai fericit în momentul în care sunt lângă ea, mă face să mă simt foarte bine, mă face să mă simt foarte împlinit, mă simt extrem de bine în prezența ei, am emoții și când sunt lângă ea și când sunt acasă și când stau cu gândul la ea, stau cu gândul la ea non-stop. Cred că m-am îndrăgostit cum n-am putut să fiu îndrăgostit niciodată, nici mie nu vine să cred prin ce sentimente trec, prin o grămadă de sentimente pe care nu le-am simțit niciodată și sunt un amalgam de sentimente, nu vă dați seama. Nu vreți să vă imaginați cum e mintea mea într-o mie de părți, dar vreau să știi că e o fată minunată și e fata pe care mi-o doresc eu aici în dreapta mea, toată viața. Cam atât pot să spun. Și acum, fii atent, moșurile. Când sunt cu tine, mă dau mare, mă dau mare. Am avut emoții și acum, am avut emoții și Mă acum. dau mare, mă dau mare. Când sunt cu tine, mă dau mare, mă dau mare.